Bună seara și bine ați venit și la mulți ani. Și sper că sunt Ioana Flora și sper că v-ați simțit cel puțin la fel de bine ca și mine la trecerea dintre ani. Eu m-am simțit minunat aici în Sibiu. De fiecare dată revin cu plăcere și mai ales cu ocazia acestui eveniment, care este cel mai important eveniment muzical al sfârșitului și al începutului de an, concertul de anul nou. I-ați ascultat pe o parte dintre membrii bandului Sibiu Big Band cu piesa Seven Steps to Heaven. De altfel, toate piesele din acest program sunt lucrări de referință, piese foarte cunoscute, bineînțeles în orchestrația și interpretarea inedită atât a bandului cât și a solistei. Și acum, merită aplauzele dumneavoastră. Și acum, dacă tot a venit vorba despre solistă, este momentul să vă prezint pe Cristiana Uichița, una dintre cele mai remarcabile voci ale momentului, voci feminine ale momentului. Este o artistă extrem de versatilă, cantautoare, româncă de-a noastră, care, deși este stabilită în Austria, acolo este supraintitulată Fata cu părul și vocea de aur. Gurile binevoitoare spun că atunci când a cântat în deschiderea unui concert al lui Tom Jones, lumea vorbea mai mult despre opening act decât despre concertul în sine. Cristiana Uichița. Shine high as a mountain, deep as a river. Come rain or come shine. I guess when you met me, it was just one of those things. But don't ever let me, 'cause I'm gonna be true if you let me. Like no one has loved me. Come rain or come shine. Happy together, unhappy together. Oh, won't it be fine? Days may be cloudy and sunny. We're in of you, out of the money. But I'm gonna love you. Come rain or come shine. If you let
shy.